sper de data să meargă. Joc Roblox și am mai filmat înainte, dar că mi-a dat crash și facem din nou. Bine că am făcut tare multe. Deci azi voi face 2 sau 3 animale neon și voi deschide 2 royal egg-uri. Aici e prietena mea care să mă ajute. Vorbește în engleză, deci nu știu că cineva din voi poate să înțeleagă, cineva nu. Dacă și vă traduc. Începem să deschidem ourile. Le punem la băiță. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe subscribe și pe clopoțel. Să primiți notificări când facem următorul video. Sau când postez videouri. Mergem la școală. Și-a băguit oul acolo. Nu știu ce vreau să facă, de-aia eu mă teleportez la școală. Apropo, nu știu dacă am făcut un video că este un nou update. Poți să faci mega neon animale, adică din 4 neon să faci unul mega neon, care iluminează rainbow. Cred că deja toți știți că de mult a apărut. Și la Dress Up a apărut fețe noi, drăguțe, cozi și acestea la gât și aici fel de față, cred că accesorii de față. Voi pune să mănânce oul chiar aici, așa. Mai avem ceva de făcut? Nu. Mi-am pierdut prietena. Și am deja 4 unicornuri și o să fac și un video cum îl fac neon, pentru că în video acest nu cred că reușesc, deoarece este unul newborn, cred, să văd. Am unul postin, full grown, pretin și... Da, totuși nu cred că voi face în acest videoclip. Așteptăm pentru încă un task și cred că va fi ultimul. Da, cred că amândouă vom face ultimul. Apoi voi face neon, reindeer și wolf. Da, e cam simplu acest episod, dar nu mi-a venit nimic în cap. Mulți, de fapt nu mulți, doar 1 sau 2 din voi au scris în comentarii că vrea să joace cu mine când va filma Roblox Adopt Me și mulți din voi vor niște animale. Scrieți în comentarii numele vostru și ce animal vreți, dar îmi pare rău, dar nu-l voi da pe gratis, deci trebuie să-mi oferiți ceva alt animal în schimb, ca să fie cinstit trade-ul. Oul ei, ultimul task îl are și... Oh, încă nu. Încă 2 și a meu ultimul va fi. Luăm banii? Cred că voi pune pauză să nu mă plictisesc prea mult. Ok. Ups, nu pe meu, pe celălalt. Oul ei. Încă ultimul task. Mai am 2 pentru că m-am greșit. Trebuia la E3 și acum da. Ultimul și eu încă 2. Oare ce animal? Scrieți în comentarii ce animal credeți că va fi. Nu cred că ceva legendar va fi. Deși 2 ouă sunt cam șanse. Nu știu. Wow! Wow! A făcut tocmai un trade și a luat un raid turtle. Așteptăm task-uri. Vreau să știu ce e aici. Apropo, uitați ce cute arată fața mea. Uitați ce cute e. Cu ochii ăștia albaștri. Și mi-am pus și un donut aici. Geantă. Păi pune pauză. Deci, oul ei vrea apă. Va pune să bea apă și vedem ce ia nimeritoare. Ce va fi? Ce va fi? Oh, un labrador de ciocolată. Bun. Poate vom face și unul de ala. E drăguț. E ca un câine normal, doar că e de ciocolată. Bine, și pe al meu, să văd al meu ce vrea, îl punem să mănânce
și apoi îl pun să doarmă. Ultimul task, să doarmă va fi. Nu vreau să mă duc până la... aici. Camping, da, mi-am amintit. Nu vreau să mă duc până la camping și să vedem ce mi-a nimerit mie. Sper ceva legendar. Și... Puma. Deja am una neon. Adică nu mai am, pentru că am dat trade pentru unicorn. Dar voi face alta neon. Bine, acum mergem să facem animalele neon. Mergem în peșteră să facem animalele neon. Ok, pe aici. Am uitat unde e peștera lor. Bine și ea? Cred. Ok, mergem singuri, cred. Mi-a dat animalul deja. Le-am pe amândouă. Și poate cineva din voi ar putea să facem trade. Cineva să-mi dea 3 puma și 3 ciocolată lebrător. Să fac 4 neon. Nu pe gratis, sigur. Nu știu ce aș putea oferi. Nu chiar aș vrea să dau 3 de animale, pentru că vreau să le strâng să fac neon. Dar voi vedea eu. Da, voi face primul render. Primul, al doilea, al treilea și îl punem și pe ultimul. Ce culoare are? Alb? Cred că da. Ce s-a schimbat? Nu văd nimic. Oh, nasul! Nasul e roșul. S-a făcut Rudolf. Chiar și îl voi numi Rudolf. Cred că așa se scrie. Și lupul. Oh, dacă cineva din voi are un snowcat sau de Fennec Fox, vă rog să spuneți cam ce ați vrea pentru ele, pentru că chiar vreau să fac și de la neon. Nu trebuie încă una de aia. El va fi albastru, știu deja, pentru că am avut unul și am dat fratele meu. Chiar mișto arată. Nu cred că am ceva de avut, da. Aici cam acest episod, cred. Doar că cred că mai mă duce și mi cumpăra un nou, simplu, sau ăla de Ocean X, sau cum se numește. Mă teleportez acolo. Spunem și ei să teleporteze la noi. Cred că a scris ceva în chat, dar nu mi-am dat seama. Oh, că e... Super. Animalul. Sper să mă auziți pe cameră, nu sunt sigur dacă mă auziți, o să încerc să vorbesc mai tare. De acest vom lua. Cât costă? 750. Nu ajunge bani. Poate aici vom avea noroc pentru un legendar. O să-l numesc. Nu pot să-l numesc. Ok. O să-l aștept să fac tasturi. Și iarăși, ca să nu mă plictisesc, voi pune pauză. Și ea vrea să câștig ceva legendar. Și eu aș sper. Dați un mare like pentru să am mai mult noroc. Poate va ajuta. Și acum va fi ultimul task și va pune să doarmă. Vor avea oare un legendarii? Repede toți acum puneți like și subscribe, abonați-vă repede ca să am noroc să am și un legendar, poate chiar proastă testoasă. Să vedem. Cel mai simplu lucru. Un bandicut. Un furnicar. Ei, e bun și asta. Azi n-am avut noroc, dar cred că data viitoare vom avea noroc, pentru că cred că, nu sunt sigură, dar ar putea să reușim data viitoare prietena mea să facă un mega neon bandicut, pentru că are 12 și eu deja am unul neon, îi voi da ei și va face unul mega
și eu vă ajuta și eu. Ok, tama ne trebuia două. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe, pe clopoțel, să vedeți fiecare videoclip și să nu-l ratați. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Și vă spune și ea pa, pa? Vrea sau nu? Ok. Ea nu știe că eu închid, deci vom aștepta un pic să scrie. Ok. Pa, vă văd în episodul următor. Deci, la revedere, prieteni!